și eu, când am venit când am venit cu Raluca, mi-a arătat o Raluca. Și mama zice, ia uite, până să-ți arăt și uite o levă. Și motorul nu stai cu ei? Nu, mai avem o casă nouă, un apartament. Uite, am mai văzut pe aici. Da, și stau cu aia mică, că eu am 2 fete și un băiat. Am cu aia mare pe Raluca. O Maria, care e cea mai mică, și Gabriel cu el. Și motorul tot cu spate. Stau cu Gabriel, de când am mutat până am mutat. Mică, cea mai mică stai aici. Nu, cea mai mică stă cu mine aici în Voluntar. Ia, Maria. De ce să vă lăsăm? Eu cum așa și vreau să încurcă, că știți de ce? Acolo mai vine și Petrechea. Da, mă, da, mă. Adică aveți mai mult o portă decât Că stăteam în șosea ugrată, că uite n-am văzut nicio mașină de urmă. Da, e de mâinică. Vrea, adră că te duc eu. Nu, măi, mamă, nu pentru ce? Pentru 3 lei, stai liniștit. Nu e vorba de 3 lei, e vorba de să ne duce la pușcă. Mă la așa ce e, frate, că i-am altul la mamă, la pută și îți faci treaba, mamă. Nu și de adă, e venit. Când a uitat să nu poarta să nu știu. Nu știu, a venit cu mine. S-a dus mama, are să paralizat de la gât în jos. A fost tot după sistem nervos. A făcut o afacere bună și ne-a tras o țeapă de vreo 50.000 de euro. S-a supărat tare rău de tot, știi? Eu zic că nu mai fac bun nervos la făcut. Că altfel nu-mi explic, da? Ce? Băi, da. Eu îi ziceam, așa, băi, omule, că tu-i faci la loc și așa, dar tu știi cum e omul nostru. Zice din gură, dacă... Mai, ați văzut